Astăzi este 9 februarie 2023. Într-un avion au plecat 20 de jurnaliști auto să testeze noua Dacia Jogger Hybrid. Ei bine, eu am aici ceva mai bun. Bine, o să am și Dacia Jogger Hybrid pentru că Dan Scarlat, colegul meu de la Top Gear, o să facă un material pentru canalul ăsta, pentru mașini cu Luci Popa, dar mai multe când o să apară clipul, o să vă povestim mai multe despre Jogger Hybrid. Însă, ce am aici în față este primul Jogger, bine, exagerez într-un fel, este Dacia Logan MCV, fabricată în Rusia. Războiul din Ucraina nu a adus prea multe lucruri bune, nu a adus deloc lucruri bune. Și am avut ocazia să filmez mai multe mașini cu numere de Ucraina, însă m-am gândit că nu are rost și e păcat să profit de pe urma necazului altor oameni. Și am zis că dacă găsesc o singură mașină, pe aceea o să o filmez. De fapt, două. Unul este Deus Yellow, făcut în Uzbekistan, și una este Lada Largus. Și una din ele chiar este aici, am găsit-o. Ea m-a găsit pe mine, dacă este să mă întrebați. Și am zis să o filmăm, să vă prezentăm cum arată o Dacia Logan cu siglă de Lada. Vreau să văd dacă scrie Dacia sau Renault pe ea, dacă este doar Lada. Mă rog, o să povestim mai multe, o să vă arăt mașina, ce are, ce nu are, din ce an e făcută, ce motoare și așa mai departe. Deci, nu mai lungim, mașini cu Luci Popa începe. Ia zi, vericule, ce-i facem? Vreau ca bijuteria mea să ajungă pe mașini cu Luci Popa. Adu-o la servis să o facem să pară mașină de om realizat. Gata, frățic. Este un motor Puternic rău de tot. destul de... Power VR1 9 TDI, urci cu el pe munte de n-ai treabă. Dar înainte de toate, un anunț. Se vinde Fordulețul și pentru el o să ofer raportul car vertical gratis. Însă, dacă nu vrei să cumperi Fordulețul și vrei să cumperi orice altă mașină, încearcă car vertical, ai 20% reducere în linkul din descriere și din primul comentariu. Deci dacă vrei să-ți cumperi o mașină și vrei să o iei din afară și nu are cine să o verifice, raportul car vertical îți poate spune dacă a fost lovită, cu kilometri dați înapoi, furată, de America, taxi, inundată sau dacă s-a ascultat manele în ea. Și chiar dacă nu are toate răspunsurile din lume, car vertical poate fi o unealtă în cumpărarea unei mașini second hand. Dar vă rog eu, cumpărați Fordulețul. Ce este mașina? Și o să dăm un tur în jurul ei, că mi-a zis mult să dau un tur în jurul mașinii atunci când filmez. Deci, Lada Largus este un Logan 1 MCV, însă dacă vă vine să credeți, producția la mașina asta a început în anul 2012, adică în anul în care a început producția la Dacia Logan 2 în România, rușii au încheiat un parteneriat cu Renault-Nissan. De fapt, Renault a cumpărat o mică parte din Avtovaz și pe măsură a mai cumpărat încă o mică parte din Avtovaz, încă una, până a devenit acționar majoritar. Ei bine, și s-au gândit să scoată modele pe platforma Renault B0, Renault Dacia B0, pe care a făcut Loganul. Și practic au luat un Logan, i-au schimbat sigla față și l-au transformat într-o Lada. Doar că n-au vrut să investească într-un model nou în Loganul 2, așa că au făcut Loganul 1. Și pentru că mașina a apărut în 2012, atunci când Loganul 1 MCV nu s-a mai fabricat, au pus farurile de la facelift. Se vede că avem faruri de la facelift, avem bara schimbată cu totul, dar asta nu are faruri de ceață, se vede emblema de Lada aici. Și e făcută în Rusia la Toliati. Pe mine mă interesează să văd dacă sunt diferențe și într-adevăr am văzut că sunt ceva diferențe. Ăsta e undeva un fel de Logan MCV 1 Facelift 2, în sensul că au mai fost câteva chestii schimbate. Nu știu dacă Renault le-ar fi schimbat, dacă ar fi făcut Loganul 1 MCV Facelift 2, Face 3 cum s-ar spune, da? Însă cam așa arată mașina și din spate. De ce spun că ăsta este primul Jogger? Este pentru că Lada Largus a avut o gardă la sol de 18 cm, adică a fost mai înalt decât Loganul MCV pe care l-am primit noi, pentru că drumurile la ei sunt mai proaste decât sunt la noi. Și avem aici Lada, avem Largus și țava pe parte, tot punte pe spate, arhitectura este aceeași. Însă, hai să vă arăt o chestie mișto. Vedeți? Avem anvelope Yokohama
Ice Guard din astea, pe care scrie stud, da? Pentru că sunt anvelope de iarnă cu ținte. Ok, un pic mai vechiuțe, dar na. Dimensiunile ar fi trebuit să fie aceleași ca la Logan, adică 185 pe 55 pe 15 și într-adevăr aceleași sunt, pentru că dimensiunile și toată platforma erau identice, n-aveau de ce să schimbe. Ce mă interesează pe mine este dacă cauți pe piese auto, dacă apar piese de Logan sau îți trebuie altă mașină cu totul. Da, Lada și aici Largus. Ok. Puteai să o iei cu 5 sau 7 locuri. Asta este varianta cu 5 locuri și pare să arate ca un Logan normal. Acum, cine are Logan 1 MCV, dacă vedeți vreo diferență, să-mi spuneți și mie. Că, sincer să fiu, nu găsesc vreo diferență notabilă, dar nici nu am ochiul format pe astfel de mașini. Ia uite, centura de siguranță din centru, de acolo de la al doilea rând de scaune. Deci dacă aveți vreo informație sau găsiți ceva diferit față de Logan 1 MCV, să-mi spuneți și mie. În 2019 s-a făcut primul facelift la Largus, dar a fost foarte, foarte puțin cunoscut. Însă în 2021 s-a primit alt facelift care a transformat Lada Largus din Logan 1 MCV cu faruri de Logan 1 în Logan 1 MCV cu faruri de Logan 2. Și o să căutați, dacă găsiți, sau o arătăm și noi pe ecran acum, o poză cu mașina cum arată acum, și există și o versiune de Cross Largus sau Largus Cross și așa mai departe, și pe platforma asta B0 s-a făcut și Lada X-Ray și așa mai departe. Problema este că în 2022, când Renault a plecat din Rusia, s-a încheiat producția și nu știu ce s-a întâmplat cu Largusul. Asta este un model 2013 cumpărat de nou în 2014 de actualii proprietari care stau acum în București. În ceea ce privește motoarele, au fost două. Deci, în principiu au fost aceleași motoare K7M și K4M, adică motoare simple de 1.6 cu injecție multipunct, cu EGR, însă K7M era 8 valve, K4M era 16 valve, așa cum era și la Dacia Logan 1, însă aveau coduri diferite, în sensul că din 710, ăsta e 410, că e ăla cu 8 valve. Da, și K4M 490 a fost 410 pentru că au fost modificate special pentru Rusia, pentru piața din Rusia și pentru benzina de calitate mai slabă de acolo. Dar în principiu ele sunt aceleași. L-ați văzut în clipul cu Loganul, pe ADB, l-am rugat frumos să-mi găsească niște coduri de piese pentru mașina asta, să vedem dacă sunt aceleași piese cu Dacia Logan, dacă ele se potrivesc. Ele normal că se potrivesc, dar vreau să știu dacă le recunoaște ca fiind piese de Logan sau dacă este altă mașină. Da. Deci în principiu astea sunt. Au avut 87 de cai, unii zic 84, unii zic 87, dar varianta de top se numea, avea 103 cai putere. Adică undeva sub 105 aia pe care îi găseam la noi. Aia este, sau diferența este legată strict de către benzină sau de către cum a fost setat motorul ca să ruleze cu benzina aia. Da? Și dacă recunoaște cineva ceva de la Logan 1 sau ceva diferit, poate să îmi spună. Interesant este că pe din astea mai noi scria ceva cu Made in Russia, dar aici nu văd nicio inscripție. Da? Și seria de șase, ia, aici ar trebui să mai fie ceva. Da, nu avem antifonare la capotă, pare o capotă de Logan normală, deci nu e nicio... Da. Bine, e și mașina un pic murdară și da. Proprietarii au fost suficient de drăguți încât să... Atomicul. Proprietarii au fost suficient de drăguți să-mi dea... A, uite, scrie Renault Dacia, uite aici. Ne scrie Renault Dacia. Deci e clar că mașina a fost făcută sub licență. Fabrica, sau mă rog, linia de asamblare a fost construită de la zero pentru această mașină și era făcută ca orice altă Lada. Bine, ei aveau, de ce s-a făcut doar Brecul și nu Berlina? Pentru că ei aveau Calina, aveau Granta, aveau mașini de clasă compactă, mică, din astea sedan. Ei aveau nevoie doar de, uite, Renault și Dacia. Ei aveau nevoie doar de un break, pentru că nu aveau break la vremea respectivă, da?
Interesant. Ia să vedem ce mai găsim noi pe aici. Aceeași chestie, Dacia și Renault. Deci chiar dacă mașina este o Lada, se vede clar influența Renault și Dacia asupra ei. Ce dracu, e un Logan și atât. Speram că proprietarii au fost suficient de drăguți cât să mă lase să filmez mașina, să dau și o tură cu ea. Și în schimb o să vorbesc cu ei dacă au vreodată nevoie de ceva să îi ajutăm. Și e prima mașină cu ținte pe care o să o conduc. Bun, în ceea ce privește performanțele, vorbim despre versiunea asta. 5 locuri, 84 de cai putere, făcea 100 în 14,5 secunde și atingea 156 de km la oră viteză maximă. Versiunea cu 7 locuri era ceva mai lentă. La fel și versiunile cu 16 valve sunt un pic mai lente decât versiunile Logan MCV. Asta pentru că sunt și un pic mai grele. Asta nu știu dacă are legătură cu tabla care este făcută sau cu echipamentele în plus cu care aceste mașini sunt făcute. Dar asta, un Logan MCV din ăsta, un Largus, este mai greu cu 100 de kg față de un Logan MCV normal. De aia e mai greu. Da, plus motorul care dezvoltă mai puțină putere, cam aia este. Dar chiar sunt curios de ce e mai greu. Și sarcina utilă, în general, este ceva mai mică. Sarcina utilă la Largus e ceva mai mică pentru că are masa în plus și probabil suspensiile nu fac față. Deci undeva la 30-40 de kg sarcină utilă mai mică la Largus decât la Dacia Logan MCV. Nu sunt performanțe mari, dar sunt. Și sincer să spun, mașina aș fi cumpărat-o eu. Dacă nu pleca, am înțeles că se duce în Ucraina, se vinde. Dacă nu se vindea, atunci probabil o cumpăram eu. Și uite, ce îmi scrie Edi? Îmi scrie că vede că e serie de Lada, da? Dar nu vede modelul. Da? Deci vede că e serie de Lada, dar nu vede modelul. Însă proprietarul s-a dus la magazine de piese auto sau mă rog, a căutat piese pentru mașina asta, dar n-a cumpărat și se spune că sunt piese identice cu cele de Logan. Capotă și alte aripi și alte de alea sunt de Logan. Nu știu, schimb la motor. Da. Și mașina este echipată cu GPL, da? Sau cum zic moldovenii, gaz metan, știi? Ca idee, dacă voiai în 2021 să-ți cumperi un Logan din ăsta Largus facelift, costa între 10.000 și 14.500 în Republica Moldova, tot cu TVA. 300 de euro costau în plus scaunele de pe al treilea rând și 800 de euro costa gazul metan în plus, gazul metan. Da. Și o revizie costa aproape 2000 de lei moldovenești. Astăzi nu o să bătem cu ciocănelul în mașină, dar o să vedem. Deci oglinzile se reglează tot manual, mânerul e de Logan, ăsta e de Logan. Aici, da, trebuia să fie un buton, dar nu este. Avem scaune încălzite pe mașină, foarte tare. Scaune încălzite pe... Și asta e un detaliu foarte interesant, scaunele încălzite, pentru că pe Largusul facelift, da, cu faruri de Logan 2, poți să ai și scaune încălzite și volan încălzit și pilot automat. Da, deci poți avea mai multe și se vede mașina făcută pentru un climat ceva mai răcoros cum este Rusia. Că e făcut pentru Rusia, s-a vândut după aia în Ucraina, reglajul farurilor, evident, gurile de aerisire. Cine are Logan 1 sau a avut și vede niște diferențe notabile, vă aștept în comentarii. Volanul este volanul de Logan 1 facelift, însă în loc de sigla Dacia scrie sigla Lada. Și acum, hai să vă arătăm și tabloul de porți. 137.000 de kilometri, gazul e acolo dacă tot vă interesează și avem turometru, da, până la 6.000 gradat și toate informațiile, deci dacă semnalizezi, nu e același sunet ca la Logan, seamănă, dar nu e același, seamănă, cine are Logan știe sau cine a mers mult cu taxiul, seamănă, dar nu e, da, îmi place că avem și indicatorul pentru bujii sau bujii incandescente. Sunt curios dacă Loganul normal a avut, în afară de diesel, dacă a avut indicatorul ăla de bujii incandescente, că ăsta n-a avut diesel și de asta zic. Gradație până la 210 km pe oră. Bordul seamănă, dar am impresia că nu este chiar identic. Poate la Logan 1 facelift să fi fost ceva diferit, dar vă rog să-mi spuneți în comentarii. Alo? Mașina e schimbată la față, este aceeași mașină și are un pic de alt interior. Au zis că în teorie sunt aceleași piese, doar că deci au zis cu siguranță au umblat la motor pentru că e alt climat da, asta am zis și eu. În Rusia, da. Și cu siguranță are alt sistem de injecție. Motorul a zis că posibil să fie același, doar la pornire, a umblat la injecție, știi? Da. Și pe sistemul de pornire și opționalele
în interior, dar a zis, bă, discuri, plăcuțe, ăstea ar trebui să fie aceleași, că e aceeași platformă, aceeași mașină. Da. Asta... Doar că problema este că au zis, i-am zis, păi scoate și mie niște piese, te rog. Nu mai putem pentru că tot ce e de pe Rusia avem, cum îi zice, s-au blocat programele, nu mai vor să mai dea niciun fel de informație pe niciunde. Aha. Din cauza războiului, știi? Da. Adică nu prea poți să mai obții informații, niciun fel de informație din Rusia. Am adică înțeles. să dai scris la ruși, eu știu, prin programele lor și așa mai departe, dați-ne și nouă, Da. nu știu, Deci vrei, codul de discuri. trebuie doar să le pui pe alea de Logan să te rogi să meargă. Mhm. Da. Exact. Adică nu, momentan nu-ți dă nimeni informații. Sau doar să iei codurile. Adică desfaci mașina, vezi codul de produs și Da. atunci ți-l comanzi după unde poți să ți-l comanzi. Da, da, Adică, Înțeleg. știi? Da, da, da. Înțeleg. Dar ai văzut, am băgat-o, a recunoscut că e de Lada, Da. dar nu-ți dă modelul. Am știi? înțeles. Da, Da, alte modele, pur și le simplu. pui pe alea de Logan și te rogi să meargă. Exact. Dar la motor e schimbat. Deci motorul în principiu ar fi cam același, doar că s-a schimbat injecția, pornirea, e altceva acolo pentru că e alt climat. Știi? Am înțeles. Bine, mersi mult de informații. Cu plăcere. Ne auzim. Ne auzim. Pa, pa. Pa, pa. Doamnelor și domnilor, ADB. Bun, hai să vedem. Și avem așa, SRS Airbag la noi. Nu știu dacă pe Renault scrie SRP Airbag, dar pe Lada scrie SRP Airbag. Deci avem Supplemental Restraint System Airbag sau System for Restraint and Protection Airbag. Știi, de la asta venea SRP și SRS. Gurile de ventilație, aveam două airbag-uri. Uite ce gură de aerisire mare aici. Să-mi spună cineva dacă așa e și la Logan 1. Aici la fel oglinda, dacă diferă ceva. Ăstea din câte știu sunt la fel. Nu avem oglindă la parasolar. În Rusia nu te mai uiți în spate. Sau mă rog, nu te mai uiți la tine. Aici ăsta diferă. Fiind un model construit după 2012, avem radio Bluetooth, MP3, citește și VMA-uri, avem și AUX, avem și USB, avem absolut de toate. Absolut de toate. Geamurile sunt acestea, avariile sunt aici, butoanele, deci ăsta diferă, dar știu sigur că diferă și butoanele. Da? Dacă sunt eu nebun și diferă doar avariile, să-mi spuneți că avariile la Logan parcă erau pătrate. Cineva să-mi spună în comentarii, da? Că nici eu nu le mai știu chiar pe toate. Bun, și încuiere, descuiere, apoi astea seamănă, dar parcă erau altă culoare, nu erau negre. Și avem și aer condiționat pe Largus. Da? Avem frumos aici două suporturi de pahare și schimbătorul tradițional de Renault. Un suport de pahar, un suport de ceva aici pe care sincer nu mi-l aduc aminte la Logan, dar că e cineva să-mi spună, și ăsta era la Logan 1. În schimb, scaunele sunt la fel, bine, sunt îmbrăcate într-o husă, scrie Press pe ele, dacă cineva poate să-mi confirme. Și centuri de siguranță reglabile pe înălțime. La Daciile noi nu mai sunt reglabile pe înălțime, la astea erau reglabile pe înălțime. Întrebare, la Logan 1 erau reglabile pe înălțime. Da, chiar astăzi am intrat într-un Logan nou, în Logan 1, dar niciodată nu mi-a trecut prin minte faptul să mă uit dacă are centuri de siguranță reglabile pe înălțime. Ia să vedem torpedoul. Pare să fie același torpedou de Logan, nici nu avea motiv să nu fie. Neamortizat și nu se stinge, nu se închide așa, știi, când îl închizi să apeși de clapetă. Da, și cele trei pedale, așa, și cam așa arată interiorul, da, lui Logan. Acum, hai să vă arătăm și în spate. În spate, geamuri manuale, mânere normale, necromate de data asta, același muștuc de încuiere, centuri reglabile fixe, portbagajul vi le-am arătat, bancheta e cam aceeași, nu prea mai am ce să vă mai arăt aici în spate, pentru că Loganul 1 n-a avut cine știe ce creature comforts, cum ar zice, și se vede că e varianta cu 5 locuri pentru că nici mânere nu are. Deci dacă ar fi avut 7 locuri, măcar mânere să fie avut. O singură dată mi-am pus și eu telegramul pe avem o oglindă pe partea dreaptă. Da, șofer de Logan 1, spuneți-mi dacă voi aveți așa ceva. Warning! For fitting a rear-facing child seat on a front passenger seat, switch the airbag inhibitor to off and check that the passenger airbag off indicator lamp is lights on, whatever. Da, deci asta e. Deci cam asta e Loganul. Ce mai avem de spus? Nu mai avem de spus nimic decât să mergem să conducem, doamnelor și domnilor, Lada Largus. Și trebuie să mă uit pe lista mea de 1050 și ceva de mașini, să văd dacă am mai condus o Lada, că nu mi-aduc aminte. Poate am condus o Niva, poate nu, cine știe.
Un detaliu pe care mi l-au spus proprietarii este că modelul de pe scaune, ăsta așa care seamănă cu niște steluțe de Mercedes, nu se găsesc pe Dacia și pe Renault, sunt doar pe Lada Largus. Deci dacă vrei să cauți scaune, chiar dacă forma lor este aceeași, modelul lor este diferit specific pentru Lada Largus. Ce mai avem aici? Dimensiunile 185 70 14, presiunea și avem un Logan sedan. Aici nu avem un Logan MCV. Cheia este una de Lada original, nu scrie nici Lada, nici Dacia, nici Renault pe ea. Este simplă și vreau să mai arăt ăsta. Vezi, cu GPL. Scrie unleaded fuel only, scrie și în rusă probabil și na. Ăsta e rezervorul. Dacă e diferit ceva la Logan, îmi spuneți voi în comentarii. Dar cred că aici a fost umblat ceva, poate a fost ruginit. Cine știe. So, this camera will film in the front. Eu nu am mai condus un Logan, unul de mult timp, sincer. Nici n-am avut ocazia foarte des. Dar uite, ăsta nici n-are computer. Da. Și claxonul era tot ca la Logan, era aici în stânga. Da, pe facelift văzusem că aveau sau poate sau versiuni mai dotate care să aibă așa ceva. Deci bun, hai să vedem cum merge Largusul. E mai pițigăiat un pic sunetul față de sunetul de semnalizare față de Logan. Motorul asta a pornit destul timp. A ajuns la 90 de grade, se poate încălzi. În principiu se conduce ca un Logan, însă nu mi-aduc aminte cineva să-mi spună dacă volanul de Logan 1 avea decupaje aici, un fel de biluțe prin spate, astfel încât să faci un grip mai bun la mașinuță aici. Deci volanul nu e neted pe spate, este așa ca niște biluțe, ca niște mărgele. Da. În rest pare ca Loganul. Și acum ceva timp am vorbit cu Mihalache de la Autoblog MD și mi-a zis că nu e mare diferență între Logan și Lada Largus, că el a mai condus una. Și chiar sunt curios, dar e greu să aflăm. O să aflăm cumva cât de similară este cutia etajată. Sunt curios dacă e etajată pentru drumurile lor, pentru drumurile noastre, pentru că na, acum am aproape 2000 de ture și aproape 60 de km pe oră în treapta a patra și ajungi repede între a cincea și probabil va fi destul de turată pe autostradă, deși motorul este de 1.6. Bine, că oricum n-avea ceva putere, dar nici noi nu o să-i dăm foarte mult așa. Așa pare destul de întreținută. Cred că, și oricum n-am avut timp. Care e șmecheria cu mașina asta? Mâine pleacă în Ucraina să fie vândută. Da. Și de asta nu am avut foarte mult timp. Fix în ultima zi am prins-o. Am avut un mare noroc. Însă, poziția la volan e înaltă, oglinzile par a fi de Logan, însă, pe parte de suspensie, denivelări și gropi, astea nu se simt. Nu se simt. E altă suspensie cu totul. Nu cred că e doar garda la sol înaltă, doar din arcuri, sunt și alte amortizare, un fel de pachet de drumuri grele. Pentru că nu simți. Nu știu dacă se vede pe cameră, mașina asta nu se mișcă în stânga și în dreapta. Nu se mișcă deloc. Nici în stânga, nici în dreapta, nici în sus, nici în jos. Pare că are ruliul atenuat și suspensia pare mult mai rezistentă, pentru că în Moldova și în Rusia, spre exemplu, nu știu că n-am fost în Ucraina, drumurile sunt mult mai proaste, mai cariate. Dar uite, treptele sunt scurte. A 5-a, la 80 la oră ai 2000, la 85 la oră ai 2500. Asta înseamnă că la 4000 ai 5000 la 180 de km pe oră. Deci undeva la 100 de km pe oră vei avea aproape de 3000. Deci treptele într-adevăr sunt destul de scurte. Dacă ar fi să te duci în 200, ai avea 6000. Deci mașina asta se plafonează undeva pe la 4000 de ture. După aia nu mai poți să mai tragă.
Și am spus eu că motoarele sunt la fel, doar că diferă ceva pe la injecție, să fie calibrată pentru porniri reci și pentru combustibilul ceva mai prost din țări precum Rusia, însă răspunsul la pedală e bun, e foarte bun și motorul are cuplu. Bine, e și la turație destul de mare, uite, la 70 deja avem 2000 de ture, de la 140 o să avem 4000. E interesant. Dacă știe cineva cum sunt treptele la Logan 1 MCV cu motorul ăsta, poate să-mi spună. Motorul chiar se simte sănătos, merge rotund, trage bine, adică a rezistat timpul. Și ce voiam eu să fac? Eu știu mașina asta de multe luni, dar n-am putut să iau contact cu proprietarul. Voiam să o iau și să mă uit pe sub ea, să vedem dacă are protecție corozivă ceva mai bună. Eu cred că are. Și uite și varianta aceeași, Logan 1 MCV facelift. La asta se raportează mașina. Și dacă e varianta cu 7 locuri, atunci viteza maximă scade cu 1 km pe oră și timpul de accelerație crește la 15,4, care oricum era mai rapid decât cel mai lent Logan 1 MCV, care avea vreo 18 secunde, 68 de cai putere diesel când a apărut, dar asta n-are. Da, și o să ne mai uităm la rezervor și mai filmăm ceva dacă mai e nevoie. Nu m-am uitat la rezervor, dar ne uităm acum să vedem dacă diferă ceva și pe acolo. Deci, în principiu, mașina asta este un Logan 1 MCV, doar că scrie Lada Largus pe el. Și are suspensii mai bune. Și cumva pare și un pic mai antifonată, dar mie să nu fiu eu cârcotat și să spun că Loganul nostru nu e bine antifonat. Eu cred că e un pic mai antifonat și un pic mai ok. Dar vedem acum. Sunt mare curios, sunt foarte curios de ce o să spuneți voi în secțiunea de comentarii. Așa că vă mulțumesc pentru atenție și mai completez eu cu ceva la rezervor dacă mai este cazul. Vă mulțumesc pentru atenție. Acum încercăm să o parcăm, să vedem cât de ușor e de parcat. Oricum pe Largusurile noi aveai și cred că și pe asta pe ai senzor de parcare. Și alte dotări. Nu puteai să ai cameră, dar puteai să ai un fel de tabletă cu Apple CarPlay și Android Auto și la Loganul, la Largusul facelift, făcut din 2021, puteai să ai și ai bordul de Duster. Și era gluma aia că dacă atunci când îți iei Duster trebuie să suferi. Cum suferi, era tableta jos, dar aveai tabletă cu Apple CarPlay și Android Auto pe Largusul 2021. Pe asta nu, n-aveai. Dar pe Largusul nou chiar puteai să ai mai multe și era doar un facelift și avea și puterea crescută. Deci, eu vă mulțumesc pentru atenție, ne auzim în comentarii, nu vreau să fac prea multă gălăgie acum, Mașini cu Luci Popa se încheie.